Spoilerele pentru Boruto capitolul 1 Blue Vortex au apărut și ne-au întrecut orice așteptare. Vedem întreg designul lui Sarada, Code atacă cu monștrii lui, Mitsuki este de partea lui Kawaki și multe altele. Astăzi vom discuta despre acestea, dar înainte de toate nu uitați de like și de abonare. În primul rând, Boruto este pe copertă și arta este formidabilă. Pentru cei ce nu știu, Ikemoto încă este la conducere cu arta, iar Kishimoto a revenit drept scenarist principal pentru Boruto. Știți că am tot vorbit noi despre cine o să fie Hokage. Ei bine, aparent Shikamaru este noul Hokage, iar Konohamaru este consilierul lui. După cum am mai spus, Konohamaru încă nu este la un nivel la care ar putea să fie pe acest post, nici din punct de vedere al cunoștințelor legate de administrare și nici din punct de vedere al puterii. Sarada apare în versiune colorată cu întreg designul. Putem observa că încă are sigla Konoha pe jachetă. Textul de pe margine spune felul următor: în satul Konoha, care a suferit un mare dezastru în trecut, în fața biroului Hokage este Sarada, cu o față nemulțumită. Aceasta aparent se ceartă cu Shikamaru, care acum poartă pelerina de Hokage. Sarada vorbește în continuare în contradictoriu, spunând că Boruto este nevinovat și nu este un trădător. Shikamaru spune în felul următor: asta nu are legătură cu Sasuke, este vorba despre tine ca shinobi din Konoha, controlează-te. Sarada îi răspunde: al 7-lea Hokage, chiar și când era un genin, a părăsit satul pentru a-l aduce pe tatăl meu înapoi. Drept un shinobi, la fel ca și mine, a comis o crimă mare părăsindu-și satul, dar mai apoi a devenit Hokage. Modelul pe care vreau să-l urmez în viață este al 7-lea Hokage, nu tu. Foarte tare să vedem această paralelă dintre Naruto și Sasuke și Sarada și Boruto. Acum a venit rândul unui Uchiha să protejeze un Uzumaki, care a fost catalogat drept un criminal și un fugar. Sarada știe despre trecutul tatălui ei și probabil multe altele. Aparent Shikamaru încă nu și-a dat seama de tot ce se întâmplă și din câte vedem, nu pare să-l suspecteze pe Kawaki. Dacă ar fi avut un gram de suspiciune, ar fi crezut-o pe Sarada și ar fi oferit ajutorul cerut. Pare că este în total dezacord cu ea, iar Konohamaru privește de pe margine fără să spună nimic. Noul design al lui Kawaki ne este dezvăluit. Acesta pare că poate să meargă în acea dimensiune în care îi ține captivi pe Naruto și Hinata și nu doar asta, dar pare că se poate mișca acolo, poate chiar și gândi, lucru care ar fi imposibil pentru că acolo timpul nu există. De asta cei doi nu au îmbătrânit și nu au nevoie de hrană. Kawaki a ajuns să facă ceva ce Ishiki nu a putut niciodată. Nu doar că a introdus oameni în acea dimensiune, dar pare că poate să intre și el acolo, rămânând conștient. Sumire este și ea arătată cu noua înfățișare, arătând îngrijorată. Eida și Damon aparent nu au primit nicio schimbare. Pare că cei doi nu pot îmbătrâni. Poate să fie datorită ADN-ului lui Shiba Otsutsuki. Toată lumea se aștepta ca cei doi frați să primească și ei o schimbare de design, dar aparent au rămas la fel. Sarada și Sumire vorbesc cu Eida telepatic despre rescrierea istoriei și dacă ar putea face ceva ca să o schimbe. Eida spune că nu și le întreabă cum de-au reușit cele două să-și păstreze amintirile intacte, însemnând că nici măcar Eida nu e conștientă de puterea ei după atâția ani, ceea ce înseamnă că cel mai probabil inconștient, vrând să aibă prieteni reali, a declanșat ca cele două să nu fie afectate. Mai apoi Mitsuki este arătat și aparent încă are ură pentru Boruto și vrea să-l omoare. Kawaki spune că Boruto nu îi poate scăpa datorită ochiului său, referindu-se la ochiul lui Ishiki. Kawaki va ști momentul în care Boruto va intra în sat. Poate să zboare acum, asta pentru că este un Otsutsuki. Acest panel mi se pare foarte asemănător cu cel al lui Ishiki și este o paralelă bună între cei doi. Kawaki, deși are intenții bune, ajunge să fie tot mai aproape de cel pe care nu l-a suportat niciodată. Mitsuki este un caz foarte interesant pentru că după atâția ani acesta pare să nu-și fi schimbat părerea. Încă îl consideră pe Boruto drept un trădător și cel care l-a omorât pe Naruto. Nu înțeleg cum de nu și-a dat seama că ochiul lui Ishiki nu era al lui Boruto în trecut. A reușit oare Kawaki să-l manipuleze atât de bine? În orice caz, Kawaki are un aliat foarte puternic. Sunt convins că abilitățile lui Mitsuki împreună cu Sage Modul vor fi foarte puternice. Aparent este afișată toată lumea în acest capitol și mă bucură foarte tare acest lucru. Să-i vedem în sfârșit pe toți. Astea fiind spuse, Himawari este arătată și ea, dezvăluindu-și noul design. Aceasta se antrenează împreună cu Chocho pentru că vrea să devină mai puternică. Abia aștept să vedem momente din trecut și cum a fost Himawari după ce s-a întâmplat cu toată tragedia. Adică cum au ajuns toți în acel punct. Aceasta se îndoiește de faptul că Boruto este un om rău. Vrea chiar să-l ajute, chiar dacă oamenii din Konoha nu vor fi de acord. Pare că a trecut în toți acești ani
ani prin încercările celorlalți să o manipuleze. Trebuie să ținem minte că Himawari este afectată de puterea lui Eida, dar în mintea ei, Boruto este cel care i-a reparat vaza, spre exemplu. Boruto este Kawaki în mintea ei, iar aceasta a dezvoltat un atașament pentru ambii. Mai apoi spune că Naruto nu este mort. Simte înăuntrul ei că părinții ei încă sunt în viață, dar în altă parte. Foarte interesant acest lucru pentru că ridică o mulțime de întrebări în mintea lui Himawari și cel mai probabil va fi de partea lui Sarada. Konoha este atacată de monștrii lui Code. Sarada protejează satul cât poate de mult, dar aceștia se regenerează în continuu. Code își face apariția și aparent are un ochi tăiat. Are o cicatrice la fel ca Boruto. Ce ar fi putut în trecut să se întâmple? Să-l fi confruntat pe Kawaki acum ceva timp și să primească aceeași cicatrice? Sau să-l fi confruntat chiar și pe Boruto sau pe Sasuke? Cu foarte multe întrebări ne lasă acest capitol, deși aflăm foarte multe lucruri noi, la fel de multe posibilități apar în continuare. Bună dimineața, Sarada, îi spune Code. Mă gândeam să te fac să-l chem pe cel cu care ai o legătură, să-l cheme în ajutor vechii lui prieteni. Hai să încep cu tine, sper că poți să țipi foarte bine ca să te audă cum trebuie. Și de nicăieri Boruto apare într-un mare stil, călcându-l pe față, într-o manieră lipsită de orice respect, spunându-i că datorită acestei gândiri dezgustătoare pe care o ai, putem vedea cu toții de ce fetele te evită. Un lucru pe care vreau să-l discut este cum a reușit Boruto să ajungă atât de rapid. Pare că s-a teleportat instant la cât de surprins e Code. Să aibă oare Sarada în posesia ei un fel de obiect la fel ca inelul lui Sakura, pe care Sasuke l-a oferit, care poate să-l anunțe dacă Sakura e în pericol? Să-și fi trezit deja Joganul, deși îl vedem doar cu un ochi închis momentan. Una dintre cele mai tari intrări de până acum. Poate că folosește un fel de jutsu spațiu-timp sau ar fi putut să vadă din nou viitorul. Știm că Momoshiki are această abilitate, iar gândurile celor doi dinainte de timeskip interferau între ele. Știm că atunci când Momoshiki și Boruto vorbeau, timpul se oprea și probabil că Boruto a maestrit un oarecare shinjutsu care îi permite să oprească timpul câteva secunde. Sarada este în spatele lui Boruto, înconjurați de armata lui Code, iar Kawaki își face și el apariția. Ai decis să te arăți, Boruto. Cei trei se reîntâlnesc după câțiva ani și o să iasă o luptă uluitoare. Aceștia nu se înțeleg unul cu celălalt, toți trei își doresc să câștige. Kawaki aparent a trezit toate triunghiurile din ochiul lui Ishiki și cu siguranță are o putere formidabilă. A reușit totuși în toți acești ani să păstreze secret tot ce s-a întâmplat și a manipulat întreg satul cum și-a dorit. Mă rog, aproape pe toți, pentru că Sarada îi ține partea lui Boruto în continuare, în fața tuturor și Sumire la fel. Boruto pare să fie foarte serios, este mult mai matur și nu-i poți citi nicio emoție pe față. Oare prin câte a trecut acesta? Să fie oare pregătit să-l omoare pe Kawaki dacă asta ar fi necesar? Prin ce peripeții a trecut cu Sasuke și antrenamentul lor? Și că tot vorbim de Sasuke, unde este acesta? Pentru că e de negăsit. Aparent apare într-o singură pagină, drept un flashback din trecut. Dacă ne uităm puțin mai atent la Boruto, acesta poartă o cămașă. Peste cămașă poartă jacheta și peste jachetă este clar pelerina lui Sasuke. Boruto poartă pelerina lui, sabia acestuia mănușa. Să fie oare adevărat? Mai este oare Sasuke în poveste? A murit? Sau va apărea în următorul capitol? Nu mă așteptam să primim atâtea scene din timeskip. Sunt sigur că vor mai fi flashback-uri din trecut pentru a vedea cum au ajuns toți în această situație. Dar mă bucur să vedem după atâția ani scene noi din timeskip. Vreau să-mi spuneți în comentarii ce părere aveți despre noile designuri ale personajelor. Vă mulțumesc pentru toată susținerea, nu uitați de like și de abonare, iar noi ne reauzim data viitoare.